abia am început să mă joc și uitați-vă ce mi-a picat Jackie. Și mie mi-a picat. Nu mai vorbi, zic că nu vorbesc eu. Deci mi-a picat în sfârșit Jackie. Deci nu am cuvinte. Deci am deschis vreo 200 de boxuri. Deci am deschis 200 de boxuri strânse de mine și nu mi-a picat. Și fix am când fac un box. Câștigat în meci. Forța mutaților, prieteni. Și nu uitați să lăsați un like, dacă doriți. Dacă nu, da. Dacă nu dați like, veți avea un an de ghinion și un an noroc. Dacă dați like, veți avea 2 ani noroc. Dacă dați dislike, veți avea 3 ani ghinion. Mă venea pe gură ghinion. Am câștigat. Iar. Trebuie să fac multe chestii. Prezintă pauze. Hai să vedem. Era acela. 3 gemuri, binișor. Credeam că am va apăsa gadget. Dar avem să facem upgrade la care va fi la edit. Am o continuare să iau pe aici. Atât! Hai să mai băgăm multe meciuri. Nu uitați să vă abonați și să like. Please, vă rog. Deci cam ușor să faci greșeli. Foarte, foarte fain.